Cristian. Bună! Spune, te rog, ce-ți dorești? Păi eu vreau să mă tud puțin. Avem ceva lungime aici, văd. Da. Asta o să luăm un pic din vârful, cred. Da. Și La tunsoare vrei mai mult sau mai puțin? mai puțin. Deci cât de puțin? O să Da, cât de puțin. puțin. Da, exact. Și vreau și niște highlights. Bun, spune-te rog o cantitate. Cât de mult blond ai vrea să fie? Am o poză, cred că e mai util Iară. dacă... Ok. Așa. Bun. Nuanță caldă, văd. Da. Chiar și neutră, aș vrea să-i spun. E un cald neutru, așa. Nu e chiar auriu. Da. Păi hai să-i dăm drumul la treabă atunci. Bun, iată și rezultatul final. Avem o tunsoare de tip Butterfly. Este un blond cu reflexii calde. Aceasta a fost dorința clientei mele, de a realiza un blond care să conțină și natural, dar și lumini calde. Sper să vă placă rezultatul și aștept părerea voastră în comentarii.